Bun găsit, dragi prieteni ai revistei Psihologii. Suntem în căutarea stării de bine și astăzi vom discuta despre miturile din jurul hipnozei. Și am marea bucurie să l-am alături pe profesor universitar dr. Ion Dafinoiu, care este președintele Colegiului Psihologilor și care a fost și profesorul meu. Practic m-am format în psihoterapie ericksoniană și hipnoză clinică alături de dumnealui. Deci este cea mai potrivită persoană cu care să discutăm despre această temă. Bine ați venit, domnul Dafinoiu! Bună ziua dumneavoastră și celor care ne ascultă sau ne privesc. Domnul Dafinoiu, marea majoritate a oamenilor care au urmărit la televizor în diferite filme și cine știe ce povești au auzit așa din gură în gură, asociază hipnoza cu cineva care are un pendul în mână și îl flutură în fața cuiva și îl programează apoi pe gigel al nostru să facă ca toate cele, să-l manipuleze, să... Care e de fapt realitatea legată de hipnoză? Acum, hipnoza a existat de când a apărut omul. A spune că omul este singura ființă hipnotizabilă pentru că este singura ființă care poate confunda ficțiunea cu realitatea, iar tehnici pe care astăzi denumim tehnici hipnotice au existat din cele mai vechi timpuri, utilizate în ritualuri magico-religioase sau în scopuri curative. La ora actuală, în legătură cu hipnoza, avem un corp de cunoștințe științifice bine fundamentate, dar, sigur, s-au perpetuat și o serie de mituri. Iar între aceste mituri, probabil că cel mai răspândit este mitul controlului total. Adică sunt persoane care cred că o persoană hipnotizată își pierde capacitatea de autocontrol, se află practic sub control total al celui care a indus hipnoza. Ceea ce este complet fals. Adevărul este că în timpul unei transe hipnotice, persoana trece de la un autocontrol dominant, conștient, la un autocontrol dominant inconștient, deci tot propriul control, iar funcția principală a minții noastre inconștiente este protecția propriei persoane. Și pentru că ați făcut trimitere la hipnoza de stradă, hipnoza de spectacol, aș vrea să subliniez faptul că acolo cei doi joacă un rol. O persoană hipnotizată și vă rog să puneți nu neapărat, dar e bine să punem între ghilimele persoană, numele de cuvântul de hipnotizat, persoana respectivă hipnotizată intră într-un anumit rol. Toate așteptările spectatorilor creează o presiune asupra celui care joacă rolul, iar această presiune psihologică îl determină să se conformeze rolului și sugestiei. Astfel încât, dacă cel care a indus transa îi spune să facă ham-ham, va face ham-ham, dacă îi dă un pahar de apă și îi spune că a băut vin, o să spună că este vin, pentru că nu e așa, câte dezamăgire în public dacă unul din actori nu și-ar juca rolul cum trebuie. Da. Și toți cei care s-au ocupat de studiul hipnozei țin să sublinieze diferența dintre hipnoza clinică și cea de stradă, care este un spectacol. Iar, sigur, într-un spectacol contează scenariul și ceea ce spectacolul de obicei propune, ceea ce spectatorii doresc să vadă și să audă. Am să vă întreb aici un pic, am o curiozitate. Poți să, chiar într-un astfel de caz de stradă, poți să-i propui omului ceva cu care profund nu este de acord, de exemplu să omoare pe cineva din sala de spectacol? Nu, no, este...
Nu, eu tocmai spuneam că ca să încep de fapt altfel. Atunci când administrăm o sugestie, sugestia produce efecte doar dacă avem un aliat în interiorul persoanei respective. Okay. Cu alte cuvinte, mulți spun, și sunt de acord cu asta, că psihoterapia, inclusiv hipnoza, face vizibil ceea ce este invizibil în client. Mm-hmm. Ok. Bun. Perfect. Mă bucur că am lămurit acest aspect. Care este diferența? Ce se întâmplă, de fapt, în hipnoza clinică, în planul clinic? La ce ajută hipnoza, de fapt? Vedeți, hipnoza este utilizată în scop curativ, după cum spuneam, din cele mai vechi timpuri. Are foarte, foarte multe aplicații. Și înainte de a da câteva exemple și a ilustra câteva mecanisme, aș vrea să menționez, să citez un autor din Statele Unite, Nash, care într-un preambul a unui număr special al International Journal of Clinical and Experimental Hypnosis și care era dedicat evaluării eficienței hipnoterapiei în medicină, se nota hipnoza, și asta cu aproape 20 de ani în urmă. Hipnoza poate fi una dintre cele mai complet cercetate forme de intervenție psihoterapeutică, cu peste 7.000 de publicații din 1966 în mai mult de 150 de reviste diferite de medicină, psihologie și cu caracter interdisciplinar. Deci care este mecanismul? Eu aș, pentru unul din mecanisme, este că activează resursele inconștiente ale pacientului. Aș vrea să subliniez un principiu oarecum paradoxal în psihoterapie și care sună cam așa. Ceea ce facem bine inconștient și involuntar, facem prost, conștient și voluntar. Credeți dumneavoastră că eu ar trebui să învăț o persoană cum să înghită? Nu. El știe, persoana respectivă știe, s-a născut cu acest program. Deglutiția este un program înnăscut. Credeți că trebuie să învăț o persoană cum anume să doarmă? Nu, are softul pentru somn. Chiar spun pacienților mei, când te-ai născut, mai mult dormeai decât erai treaz. Și ar fi absurd să crezi că eu te pot învăța cum să dormi. Corpul tău știe. Dar ca să ilustrez și mai bine această idee, aș aminti o metaforă care îmi place foarte mult. Se spune că un miriapod, omidă, a fost întrebată de o broască. Măi, miriapodule, tu care ai o groază de picioare, când începi să mergi, ce picior miști prima? Iar broasca a răspuns, băi, uite că nici nu m-am gândit, dar stai să văd. S-a oprit și se spune că broasca, că miriapodul, respectiv omida, n-a putut să mai pornească pentru că nu știa ce picior să miște primul și atunci broasca a mâncat omida. Cu alte cuvinte, noi avem programele inconștiente pentru o serie de comportamente. Dacă până acum o lună, două, nouă ne-am comportat normal, înseamnă că avem aceste programe în noi. Însă ce se întâmplă? E foarte posibil să apară în viața noastră anumite probleme, anumite dificultăți circumstanțiale, iar aceste dificultăți induc teamă, iar teama activează tendința de hipercontrol conștient. Uh-huh. Și uite așa, cu cât controlăm mai mult, cu atât lucrurile ies mai prost. Cu cât vrem să evităm să ne înnecăm atunci când înghițim mâncarea, ne înnecăm. Cu cât vrem să adormim mai repede, cu atât n-adormim. Cu cât vrem să vorbim mai fluent, cu atât tragem mai multe bâlbe una după alta. Pentru că încercăm
să controlăm conștient comportamente care prin natura lor sunt inconștiente și involuntare. Fie pentru că ele au fost ne-am născut cu aceste programe, fie pentru că le-am învățat. Orice se întâmplă în transă, în transă persoana învață să abandoneze controlul conștient în favoarea propriului său control inconștient. Ăsta ar fi, să spunem, unul din mecanisme. Prin urmare, în tulburările sexuale, în tulburările de deglutiție, în insomnie. În insomnie și multe alte probleme, pacientul în transă redescoperă aceste programe, aceste resurse care sunt în el. Mai e un lucru care, pe care aș dori să-l subliniez și care evidențiază oarecum și mecanismul de acțiune al transei hipnotice. Vedeți, imaginile au un impact asupra funcționării creierului nostru exact ca și situațiile reale. Să vă amintesc un experiment în care unei persoane care avea un braț amputat, i s-a solicitat să-și imagineze că își mișcă brațul pe care nu-l mai are. Uh-huh. Și în acest timp, creierul subiectului, persoanei respective, era conectat la un scanner de mare performanță și care a evidențiat că în momentul în care persoana și-a imaginat că își mișcă brațul pe care nu-l mai are, ariile cerebrale responsabile de mișcarea brațului au fost activate. Vedeți, creierul nostru nu poate să facă diferența între imaginile provocate de stimuli prezenți aici și acum și imaginile produse de propria noastră minte. Un alt argument ar fi, de pildă, că atunci când visăm, globii oculari se mișcă, la fel ca atunci când scenele se desfășoară în mod real în fața noastră. Deci creierul reacționează și corpul reacționează la imagini ca la situații reale. Ori, foarte multe din scenariile hipnoterapeutice apelează la acest limbaj primar care este reprezentat de imagini, senzații și emoții. Ăsta este limbajul transei. Din cauza asta, să spunem, într-o transă putem provoca pacientul să-și imagineze că se află într-o anumită situație, iar această imagerie activează toate învățările anterioare în legătură cu situația respectivă, sau situația imaginată se poate transforma într-o situație de învățare. Pacientul repetă în plan mental răspunsuri care se consolidează și ulterior ele vor fi mult mai ușor activate în situații reale. Aș vrea să amintesc că hipnoza se utilizează nu numai ca terapie, ci și pentru stimularea performanței, de pildă în sport. Un sportiv își imaginează o anumită mișcare, iar corpul, în timpul acestei imagerii, activează stereotipul dinamic corespunzător mișcării respective. Pentru că, apropo de întrebarea cu care ați început și cu pendulul, sigur că este un test de sugestibilitate, o tehnică care utilizează pendulul, în literatură cunoscut sub numele de pendulul lui Chevreul. Ții pendulul în mână și îi sugerezi pacientului că să se concentreze asupra pendulului și va constata că pendulul se mișcă
circular. Sau în timp ce el urmărește pe hârtie de sub pendul imaginea unui cerc. Iar această imagine asupra care se concentrează activează micromișcările corespunzătoare imaginii respective. Cu alte cuvinte, transa hipnotică produce modificări în felul de funcționare al creierului nostru. De altfel, s-a demonstrat experimental că în timpul unei transe hipnotice, emisfera dreaptă, care este sediul imaginației, creativității, comunicării analogice, este mai activă decât și afectivității, iertați-mă, este mai activă decât emisfera stângă, unde se află sediul gândirii logice, analizei și sintezei, gramaticii, matematicii. Domnul Dafinoi, în momentul în care cineva se gândește la hipnoză și poate i s-ar părea interesant, vine cu diferite afecțiuni, tulburări la cabinet, zice, m-ar interesa să trec prin hipnoză, dar mi-e teamă că nu o să-mi pierd controlul, că nu o să mai știu de mine, că o să descoper lucruri pe care nu le-am descoperit niciodată și nu mă simt pregătit. Ce recomandări le faceți acestor oameni? Eu utilizez dacă vreți, o analogie cu o situație cotidiană. Vedeți, când vedem un film, suntem în transă. O parte din noi, partea conștientă, cum spun psihologii, controlează minimal ceea ce se întâmplă în jurul nostru, prin urmare auzim ceea ce se unele zgomote din jur, știm unde ne aflăm, însă o altă parte din noi se află într-un alt timp, într-un alt spațiu, alături de eroul preferat, plonjăm în ficțiunea de pe ecran, de pe perete și uite așa ne apucă râsul, plânsul, uitându-ne pe pereți. Suntem în transă, pentru că noi nu mai reacționăm la realitatea fizică aici și acum, ci la ficțiunea de pe ecran. Însă imaginați-vă că sunteți în transa unui film. Sunteți absorbit acolo cu lacrimi în ochi sau râzând în hohote. Însă, la un moment dat, pe ecran apar niște scene terifiante. Deci ce fac majoritatea oamenilor în astfel de situații? Păi, cei mai mulți, când pe ecran apar astfel de scene de o violență maximă, scene terifiante, atunci oamenii ce fac? Fie închid ochii, pun mâna la ochi, schimbă canalul televizorului. Cu alte cuvinte, deși erau în transa filmului, în momentul în care experiențele pe care le trăiesc sunt în dezacord cu valorile, credințele și așteptările lor, în mod automat, adică inconștient, ies din transă și preiau controlul conștient, iau decizia logică cea mai potrivită pentru ele. Același lucru este valabil și pentru transa clinică. Dacă, prin absurd, mie nu mi s-a întâmplat niciodată cu unul din clienții mei, deși practic mai bine de 40 de ani hipnoza, dacă un pacient în timpul transei trăiește experiențe care sunt în dezacord cu valorile personale, cu credințele lui, acesta iese în mod automat din transă și preia controlul conștient și logic. Deci, practic, oricând pot să-mi reiau controlul asupra mea, știu unde sunt, că sunt aici și acum în cabinet sau în sala de cinematograf, dar în același timp îmi pot da voie să trăiesc ceea ce se regăsește în acel scenariu. Că vorbim de scenariu de transă sau scenariu de film. Așa este. Vedeți, transa presupune, este o relație de tip colaborativ. Transa este o construcție interpersonală. Nu poți intra în transă dacă nu trăiești un sentiment de securitate în prezența terapeutului.
nu ai încredere în el. Din cauza asta spun și celor pe care îi formez în acest domeniu că mai întâi trebuie să dezvolți o relație bazată pe încredere și abia după aceea poți induce o transă. Nimănui nu îi se poate induce o transă împotriva propriei voințe, repet, și orice persoană odată aflată în transă poate să iasă oricând din transă. Mulți spun că ei nu știu dacă ar putea să fie hipnotizați, dar din ceea ce ați menționat mai devreme că este asemeni cu a privi un film, înseamnă că teoretic absolut orice om poate fi hipnotizat. Da. Acum sunt două mari curente, să numim așa, în hipnoză. E vorba de perspectiva tradițională, hipnoza tradițională, conform teoreticienilor acestui tip de hipnoză, cam 25% din oameni n-ar putea fi hipnotizați. 25% ar putea intra într-o transă profundă, iar 50% într-o transă medie. În acord însă cu noua hipnoză, cu hipnoza de tip ericksonian, orice persoană poate trăi o transă. Eu întreb pacienții mei dacă li s-a întâmplat să fie atât de absorbiți de acțiunea unui film încât să uite cum trece timpul, să se bucure sau să se întristeze intens alături de rolul preferat. Și dacă răspunsul este afirmativ, înseamnă că este o persoană care poate trăi o transă. Pe de o parte, pe de altă parte, este și un efect de antrenament, să spunem așa. E foarte posibil ca la prima inducție o persoană să nu trăiască neapărat o transă foarte profundă, întrucât teama și unele credințe negative în legătură cu hipnoza activează tendința de hipercontrol conștient. Uh-huh. Însă pe măsură ce se construiește relația terapeutică, pacientul respectiv poate să intre într-o transă din ce în ce mai profundă. Mai sunt persoane care, de exemplu, fumează sau au diferite obiceiuri din acestea de dependență. În ce măsură hipnoza îi poate ajuta? Mulți se așteaptă că vin la cabinet, li se face o transă, i-ai programat ca de mâine să nu mai fumeze și cu asta s-a rezolvat situația. Care este de fapt realitatea? Da, da, da. Vedeți, sigur, hipnoza este utilizată în mod frecvent în terapia adicțiilor, inclusiv adicția de nicotină. Se vorbește despre utilizarea hipnozei în, cu mai multe obiective. Un obiectiv ar fi stimularea motivației personale pentru angajarea în comportamente sănătoase și ruperea dependenței. Alteori, hipnoza este utilizată pentru a activa mecanisme de condiționare aversivă. Practic, în timpul transei, îi se sugerează asocierea între comportamentul adictiv și o experiență extrem de neplăcută. În orice caz... Scuze, aici vreau să vă rog frumos să-mi dați un exemplu. Adică atunci când duce țigara la gură, nu știu, să vină să vomite, la ce vă referiți? Da, da. Când duce țigara la gură, se, în mod automat va evoca un gust sau un miros extrem de neplăcut. Sigur că asta presupune ca eu să am o bună anamneză. De pildă, într-o adicție, eu când fac o astfel de demers terapeutic, provoc persoana să-mi vorbească despre experiențele cele mai negative legate de adicția respectivă. Sunt persoane, pentru că vorbeați de fumat, care au trăit la un moment dat o experiență de intoxicare cu nicotină, cu senzații îngrozitoare de vomă, de greață, sau mai știu eu ce,
Și sugestia voi activa prin intermediul sugestiilor și mecanisme de ancorare, voi activa toate aceste experiențe negative ori de câte ori va introduce țigara în gură. Okay. Deci, ca să zâmbim un pic, uneori le spun studenților mei care fumează, zic, iubitul sau iubita ta fumează? Nu. E, atunci imaginați-vă că atunci când vă sărută ar putea să aibă sentimentul că linge o scrumieră. Imaginați-vă ce senzație este în condițiile în care noi ne așteptăm ca sărutul să fie dovada dragostei și este expresia unei situații romantice trăită intens. Dar ia imaginați-vă să asociați cu ce spuneam mai înainte. Deci în cazul adicțiilor, hipnoza este folosită pentru a stimula motivația de a se lăsa, pentru a asocia gestul de dependență cu o senzație foarte neplăcută. Da. Mai facem ceva legat de adicțiile prin hipnoză? Alte ori, bun, apropo de motivație, imaginați-vă, sunt terapeuți care lansează programe antifumat, doritorii sunt invitați într-un hotel de lux, pentru 3 zile plătesc $5,000 și li se garantează că după 3 zile vor scăpa de fumat pentru totdeauna. Păi eu vă asigur că dacă și dumneavoastră dați $5,000 după ce ați plecat de acolo, nu mai vă dați țigara în gură, pentru că nu o să recunoașteți că ați dat $5,000 degeaba. Prin urmare, deseori asta este o capcană, nu neapărat tehnica utilizată, cât stimularea motivației s-ar produce o disonanță comportamentală și cognitivă între participarea la aceste ședințe și prețul foarte mare pe de o parte și angajarea ulterioară în comportamentul pentru care am plătit să mă las. Deci rata de succes este foarte, foarte mare. De altfel, inclusiv Sigmund Freud spunea că prețul face parte din terapie. Acum orice schimbare necesită efort. Sunt unele persoane care au senzația că li s-a indus o transă. Chiar am avut astfel de persoane, ca și metaforic ar spune cam așa: domnul profesor, mi-a indus o transă, schimbați softul și plec acasă total schimbat, fără niciun pic de efort. Nu, lucrurile nu stau chiar așa. Orice schimbare necesită efort. Orice schimbare poate produce într-o primă etapă anumite frustrări, ori este clientul pregătit să tolereze aceste frustrări? Pentru că una din alternative, adică una din strategiile pe care le utilizează alături de hipnoză în combaterea adicțiilor, este aceea de a dezvolta alternative. Îmi place să definesc libertatea drept capacitatea de a dezvolta alternative. Dacă spui nu mai fumez, nu mai fumez, nu mai fumez, nu mai fumez, te gândești numai la țigară. Sau nu mai mănânc, nu mai mănânc, nu mai mănânc, te gândești numai la mâncare. Dezvoltăm, persoanele respective dezvoltă un comportament aproape obsesiv. Dar dacă spui, când îmi vine să fumez, îmi fac un ceai, sau sunt prieten, sau beau o limonadă, sau alerg, sau mai știu eu ce, ascult muzică, e altceva. Eu provoc pacienții mei, le dau o perioadă, spun eu, de pregătire psihologică, în care se descopere singur cu ce alte ritualuri pot înlocui ritualul fumatului. Oamenii au nevoie de ritualuri. Ritualurile au efecte anxiolitice,
ritualurile pot fi, marchează într-un anumit fel trecerea timpului și sunt utilizate ca mijloace de autorecompensare. Cât nu spun, mai am o jumătate de oră, după care fac o pauză și fumez sau, și până atunci se gândește la țigară, ce bine e. Deci avem nevoie de ritualuri. Și apropo de dependențe, mai utilizez deseori un joc de cuvinte care sună cam așa: într-o lume a interdependențelor, adevărata libertate este libertatea de a ne alege dependențele. Cu alte cuvinte, nu putem să nu fim dependenți. Toți suntem dependenți de ceva. Problema trebuie pusă altfel: în ce măsură dependențele pe care le avem influențează negativ funcționarea noastră socială, biologică, familială, profesională, etc. Și planul fizic, da. Deci mai bine să fim dependenți de un masaj din partea partenerului de viață decât de o țigare, apropo de a schimba ritualul. Acum sunt dependenți de telefon, dependenți de nevastă, de mașină, de computer, de, știu eu, ziar de dimineață. Domnul Dafinoiu, vă mulțumesc frumos. Mai am o întrebare foarte importantă și o să ne apropiem de finalul emisiunii. Acum 9 ani, când mă pregăteam să nasc, îmi doream să nasc sub himnoză și medicul a avut o reacție foarte violentă și a zis: ce te gândești să faci așa o prostie? Eu am nevoie să fii conștientă, să fii prezentă acolo și nu să fii absentă. Aș vrea să vă întreb cumva e un mesaj către medici, dar și către noi oamenii: în ce măsură himnoza putem să o folosim în diferite probleme medicale? Da, hipnoza este utilizată, a fost utilizată și este utilizată în managementul durerii. Se vorbește despre așa numita naștere fără dureri, dar sunt intervenții chirurgicale în care se utilizează ca anestezic fie anestezia hipnotică singură sau fie anestezia hipnotică în asociație cu anestezice chimice în doze minime. Pentru că, bine, sunt o serie de teorii aici. Aș menționa ceea ce în literatură se cheamă teoria porții de control. Vedeți, impulsurile nervoase de stimuli nociceptivi, cei care provoacă durere, sunt transmise pe căi ascendente către creier și trec, prin, metaforic vorbind, printr-o zonă care funcționează ca o poartă de control. Această poartă este mai deschisă sau mai puțin deschisă, funcție de starea psihică a individului. Când suntem extrem de anxioși, poarta este larg deschisă și toate impulsurile determinate de stimuli nociceptivi ajung în creier și acolo ia naștere durerea. Deci vreau să rețineți că durerea este o senzație și care este rezultatul prelucrării la nivel cerebral, în anumite arii cerebrale, a acestor impulsuri. Când suntem însă într-o stare psihică pozitivă, poarta este mult, mult mai puțin deschisă. Sigur, substanțele anestezice pot închide complet poarta respectivă. Însă o stare psihică pozitivă, un sentiment de securizare intens, poate să acționeze deseori la fel de bine ca și anestezicile chimice. Eu am și derulat un program de management al durerii pentru stomatologi, program care a avut succes în multe țări din Europa, în multe spitale din Europa și din Statele Unite. Medici anesteziști au și pregătire în domeniul hipnozei și pot să combine
anestezia chimică cu anestezia hipnotică, sau acolo unde medicul anestezit nu are această pregătire, utilizează, colaborează cu un hipnoterapeut. Apropo de mecanismele psihologice ale durerii, păi cum altfel s-ar justifica, de pildă, ceea ce în literatură se numește durerea membrului fantomă? Mă doare un braț pe care nu-l mai am, sau un picior pe care nu-l mai am. Și atunci, ca să zâmbim un pic, și l-aș cita pe Bandler, care spunea la un moment dat, te duci la un medic și îi spui că te doare un picior pe care nu-l ai și el îți face injecții în piciorul pe care l-ai. Păi, care este logica? Da. Nu? Da. Să înțeleg că prin hipnoză această anestezie poate fi făcută, să zicem, și total și parțial, adică se poate... Da. Acum lucrurile sunt un pic mai complicate. Paradoxal, să știți că durerile de origine psihogenă necesită o abordare mult mai complexă. Dacă durerile de origine psihogenă, și am avut astfel de pacienți, necesită mai întâi rezolvarea conflictelor interne care au generat durerea, hipnoza este deseori mai eficientă în durerile determinate de leziuni ale unor țesuturi, leziuni care intervin fie ca urmare a unei intervenții chirurgicale, fie a unor traumatisme somatice. Și evident că nu putem vorbi de o anestezie generală când utilizăm hipnoza, ci e vorba de o anestezie sau analgezie a zonei la care este localizată durerea, unde acționează stimulii nociceptivi. Și mă gândesc că persoana respectivă, pacientul respectiv, trebuie să fie avut deja experiență cu hipnoza, cu hipnoterapeutul, astfel încât să existe un cadru de încredere și lucrurile se desfășoare. Sunt programe care, în general, aceste programe durează, conțin 4-5 întâlniri, în care pacientul este familiarizat cu hipnoza, trăiește câteva inducții hipnotice, poate învăța inclusiv o tehnică de autohipnoză, mă refer de pildă la nașterea fără dureri. Viitoarea mamă învață câteva tehnici de autohipnoză, iar în timpul nașterii poate să utilizeze singură fie aceste tehnici de autohipnoză, fie tehnici care sunt utilizate în baza unei relații terapeutice cu specialistul care asistă femeia care naște. Adică un hipnoterapeut poate asista și la naștere și induce transa necesară, pentru că, de pildă, în timpul nașterii este nevoie, pe de o parte, și de o disociere corp-spirit. Deseori pacienți în mod spontan spun că au avut senzația că își văd corpul din exterior, deci corpul își face treaba, nu simt nicio durere, văd din exterior, deci nu trăiesc durerea, dar este nevoie și de situații de reasociere corp-spirit, când este nevoie de o bună colaborare pentru stimularea unor contracții necesare expulzării fătului. Tot legat de zona aceasta medicală, în ce măsură hipnoza poate ajuta în procesul de vindecare și cumva de stimulare a efectului placebo? Acum, ce pot să vă spun? Eu aș aminti doar faptul că se vorbește de neuro
psihoneuroimunologie. De psihoneuroimunologie. De faptul că starea psihică influențează sistemul imun. Și dacă pornim de la această idee, veți înțelege și cei care ne ascultă vor înțelege foarte bine cât de importantă este pregătirea psihologică a unor persoane, inclusiv prin utilizarea hipnozei, deci a unor persoane care au diverse patologii. Însă, și aici aș vrea ca să fiu foarte precis în legătură cu întrebarea, s-a demonstrat experimental că nu putem pune semnul egalității între efectul specific al hipnozei și placebo. Mm-hmm. Okay. Sunt mecanisme diferite. Am înțeles. Mă gândeam așa că dacă tu asociezi o imagine și practic te auto-hipnotizezi, îți asociezi imaginea în care te vizualizezi că ești sănătos, că se îmbunătățește starea ta de sănătate, un anumit organ se reface, mă gândeam că asta poate să accelereze vindecarea. Da, să știți că sunt o serie de articole în literatura de specialitate în care astfel de scenarii de imagerie mentală, inclusiv pentru bolnavi de cancer, s-au dovedit a fi utile. În mod inconștient, corpul nostru se mobilizează, mobilizează resursele care sunt în fiecare din noi și medicii raportează uneori adevărate miracole, dar aceste miracole sunt expresia resurselor mobilizate pe căi mai degrabă psihologice decât fiziologice, biologice. Asta e minunat, să aflăm că avem și noi această capacitate, că nu ne bazăm doar pe medicamente, pe intervenția exterioară, ci ne putem baza și pe propriile noastre resurse. Însă aș vrea să subliniez un lucru. În țările în care există legea psihoterapiei, recomandarea este că înainte de a utiliza psihoterapie, inclusiv hipnoza, pacientul trebuie să facă un control medical. Corect. De ce? Pentru că vorbim de dureri. Durerea este deseori un simptom. Noi putem manageria durerea, dar asta nu înseamnă că pacientul nu trebuie să ia un tratament etiologic specific, adică un tratament medical care vizează cauza durerii. Adică nu trebuie să facem din hipnoză o intervenție care face inutil orice alt demers medical care activează alte mecanisme biologice. Da, clar. Să le privim complementar, să le privim complementar și să se potențeze una pe cealaltă. Mai am două întrebări foarte, foarte pe scurt. Putem să apelăm la orice persoană care își spune hipnoterapeut? Cum ar trebui să procedăm în momentul în care alegem cu cine să lucrăm? Acum vreau să vă spun că această întrebare poate fi pusă în legătură cu orice tip de terapeut. Okay. De unde știi că medicul la care te duci este cel mai potrivit pentru tine sau cel mai bun în domeniul respectiv? Eu spun desigur că cei mai buni promotori ai noștri sunt pacienții noștri rezolvați bine. Cu alte cuvinte, înainte de a te duce la un hipnoterapeut, poți să te interesezi de formarea acestuia, de calitatea formării, de experiența pe care o are. Și iar dacă ai și
șansa să întâlnesc persoane care au trecut deja prin cabinetul terapeutului respectiv, ai putea avea chiar mai multe informații. Oricum, din nefericire, am întâlnit destui hipnoterapeuți, și puneți între ghilimele de data asta foarte bine cuvântul, care ei înșiși erau hipnotizați de ideea că posedă nu știu ce energii din astea paranormale, că activează nu știu ce fluid care îl dă cu mai mult sau mai puțin bani oricui are nevoie. Deci să fim, eu aș recomanda ca un potențial client să, cum să spun, să nu cadă victimă unor mituri, pentru că în afară de miturile negative sunt și o serie de mituri pozitive. Să nu cadă prizoniera sau să devină victima unor mituri pozitive privind hipnoza și a unor energii psihologice speciale care ar putea fi activate cu ajutorul transei. Care ar fi o carte pe care ne-o recomandați ca să aprofundăm subiectul și nu suntem specialiști? Subiectul hipnozei, bineînțeles. Acum, nu știu, în general, cărțile care sunt în limba română, sigur, în afară de cartea pe care am scris-o eu împreună cu colegul meu, Ernest Laszlo Varga, Hipnoza clinică, tehnici de inducție, strategii terapeutice, care a apărut de ceva timp la editura Polirom. Am mai scris de asemenea în acest domeniu colega mea Irina Holdevici, câteva cărți despre hipnoză. Au apărut câteva traduceri la Polirom, de pildă o carte despre noua hipnoză ericksoniană care a apărut la Polirom, dar și la editura 3. Okay. Sunt destule. Vă mulțumesc din suflet pentru toate aceste detalii și sper că mulți au avut destul de multe lucruri de învățat și că s-au mai debarasat cumva hipnoza de toate aceste mituri care roiesc în jurul ei. Vă mai aștept cu mult drag și data viitoare. Eu vă mulțumesc pentru invitație și transmit tuturor să creadă în ei înșiși. Ăsta este este lucrul cel mai important. Să creadă în resursele care sunt în ei. Spun clienților mei, oamenii au tot ce le trebuie ca să-și rezolve probleme. Vă mulțumim mult. Vă mulțumesc și vouă celor care ne-ați urmărit. Vă invit să vă abonați la revista Psihologie chiar pe site-ul nostru și să descoperiți varianta printată a revistei, unde vă așteptăm cu foarte multe subiecte interesante. Pe curând!